poți să tai văzduhul înfelit, cu trupul greu, chinuit de geuri, când sufocat respiri din butelii un oxigen ce-ți vine cu rateuri? Cum poți privi din vârful atmosferei pământul drag pe care sunt cei dragi? Iar când virajul pune punct vederii, de manșă cum știi cât mai poți să tragi? Când îți alegi colegii dintre fiare, strângând din dinți, cu dinții clănțănind, când mori câte puțin cu fiecare, ca să învii din nou zburând, cum poți rămâne singur în aprige vâltori și să te îmbeți de spațiu sorbind pe săturate? Cum nu visezi aiurea să-ți cumperi uneori papuci și fes albastru cu ciucure pe spate? Când cei care rămân sunt mai puternici, din moartea unui frate mai învățând ceva, când încă pe pământ mai sunt nemernici și diletanții veșnic se bagă în treaba ta, cum poți să dai uitării jignirile aduse și să te arunci în focul răspunderii reale? Iar când pășești cu stângul pe căile apuse, cum poți să nu schimbi totuși cadența vieții tale? Când alții dorm acasă alături de neveste, iar tu într-o cămăruță cu cei din echipaj, când sunetul sirenei te scoală fără veste și te aruncă în noapte cu sunet de forțaj, cum poți să nu te înfurii și totuși să înțelegi pe cel ce nu înțelege esența vieții tale? Când ironia soartei, el, apărat de legi, cum ar putea înțelege înfrângerile tale? Înfrângeri? Da, înfrângeri, izbânzi neacordate, pe care ție însuți, furându-le, le dai, decât să arzi cometa în nopți întunecate. Mai bine, frate dragă, du-te și crește cai.